Salutare! Acesta este al doilea episod din colecția mea de mașini virtuale. Deci suntem pe Windows 7 Home Premium. Așa, m-am verificat așa la proprietăți. Hai să testăm așa WinVer, să vedem dacă am spus corect. Da, Windows 7 Home Premium. Hai să verificăm la MS Info. Așa, Windows 7 Home Premium, Microsoft, United States, VMware Virtual Platform. No. Așa, hai să verificăm la display, tot nu se găsesc nici probleme. Așa, am închis Windows 7 Home Premium. Așa, așteptăm. Așa. Bun, deci Windows 7 Home Premium dăm nota 8 din 10, că este foarte interesant și basic. Așa, hai să vedem la Windows 7 Ultimate. Să vedem dacă tot butează. Da, butează, se butează foarte bine, văd. Văd că butează bine. Așa, hai să așteptăm. Suntem la Starting Windows. Așa, please wait, welcome. Așa, așa, bun, suntem pe Windows 7 Ultimate. Hai să mai personalizăm. Hai să schimbăm la United States. Bun. Așa, să arate așa mai interesant. Așa, bun, hai să dăm aici, computer. Iar și-am apăsat click stânga, trebuia să dau click dreapta. La proprietăți și văd, da, rulează Windows 7 Ultimate, iar și telefonul meu nu se vede. Ok, acum se vede telefonul, Windows 7 Ultimate. Așa. Hai să tot așa să vedem să info 32. Și avem aici Windows 7 Ultimate, da. Așa. Hai să dăm așa no. Și hai să verificăm așa la display. Așa. Așa. Ok, nu se găsesc probleme. Așa. Bun, am închis. Ok, deci hai să vedem Windows 8. Așa. Bă, dar asta e... Bă, dar zici că e logo de la Windows 10. Așa e la Windows 8. Dar, apropo, dar la Windows 8 și 8.1 sunt logo-urile de la Windows 10. Că pe laptopul meu real rulează Windows 10. Windows 10 Pro, să zicem. Bun, așa, hai să vedem la desktop și hai să vedem. Așa, tot așa, Windows 8. Așa, hai să vedem aici, computer, dăm la proprietăți. Așa, hai să închidem aici. Da, și rulează Windows 8. Așa. Hai să vedem tot la MS Info. Așa, Microsoft, Windows 8, VMware Virtual Platform. Așa. Așa. Hai să vedem dacă tot la display nici nu se găsesc probleme. Stați un pic să dau aici la colț. Așa. Hai să ieșim din full screen. Doar că nu pot ieși, asta e problema. Ok. Hai să vedem la Windows 8. Așa, Windows 8 îi dăm nota 9 din 10. Hai să vedem la Windows 8.1. Da, tot așa e cam la Windows 8. Așa am verificat. Dacă mi-a schimbat efectul. Așa. Bun, suntem la welcome screen. Așa. Hai să vedem la proprietăți. Așa, this PC și dăm la
proprietăți. Așa, Windows 8.1, așa. Hai să vedem hai să verificăm WinVer-ul să vedem. Da, Windows 8. Doar că nu scrie Windows 8.1, asta e problema. Hai să vedem ms-info și avem aici Microsoft Windows 8.1. Așa, VMware Virtual Platform. Așa, hai să vedem la display. Așa, nu o să găsesc probleme. Așa, hai să vedem, merge foarte bine. Se închide. Bă, îmi place să fac episodul cu colecția mea. Bun, hai să vedem Windows 10 care rulează și pe laptopul meu real. Așa, Windows 10 care rulează pe sistemul meu real și pe mașina virtuală. Așa. Bă, dar zici că avem ambele laptopuri cu Windows 10. ce amuzant. Așa, la mine tot scrie pe user, că și la mine aici scrie. Așa, user welcome. Hai să așteptăm. Așteptăm până când ajungem la desktop. Sau putem da așa, da. Da, suntem la desktop. Așa, hai să dăm pe aici și așa. Cam this PC nu este, așa că hai... Oh. Așa, hai să dăm la search, să scriem this PC. Dăm la properties. Suntem la setări. Și uite că rulează... Da, Windows 10 Pro, exact ca și la laptopul meu. Așa, hai să vedem la WinVer, să vedem. Da, Windows 10. Așa. Info 32. Ok, dar și la mine rulează Windows 10 pe laptopul meu real, așa că hai să vedem. VMware Virtual Platform, așa. Așa. Hai să vedem. Hai să vedem la display. Să vedem, nu se găsesc probleme. Shutdown. Așa. Am uitat să zic notele, dar la Windows 8.1 dăm 10 din 10 și la Windows 10 dăm tot 10 din 10, însă că rulează și pe sistemul meu real. Așa, hai să vedem la Windows 11, ultima mașină virtuală și oprim episodul de astăzi. Vedeți, logo-ul de la Windows. Așa, hai să așteptăm până când se butează. Asta care se încarcă. Așa. Wow, cursorul se afișează, what? Așa, please wait. Și așteptăm. Suntem la welcome. Așteptăm vreo câteva secunde până când suntem la desktop. Doar că Windows 11 cam se mișcă cam puțin nasol, dar e totul bine. E ok. Haide bă, mai repede. Așa. Bun, se afișează cursorul și aici, doar că ok. Mai așteptăm puțin, câteva secunde, că cam se mișcă cam un pic nasol pe mașina asta virtuală. Mașina virtuală se mișcă cam nasol. Nu știu, cred că am instalat Windows 11 Home și de asta. Ok. S-a butat. Bun, hai să vedem la search. Nu putem. Hai să deschidem File Explorer-ul. Așa. Hai să dăm la This PC. Să dăm la proprietăți. Proprietăți. Așteptăm să se deschidă settings. Uite că s-a deschis. Așa, hai să vedem ce rulează.
Da, Windows 11 Pro. Așa, hai să vedem la... Așa, Windows 11, corect. Hai să vedem, așa, info. Da, Microsoft Windows 11 Pro. Și aici, VMware, așa, VMware 20,1, așa. Hai să vedem aici la display. Așa, hai să verificăm. Hai că dacă simți că nasol, asta e. Hai să vedem la display, toți nu găsesc probleme. Așa, s-a încheiat episodul. Shutdown. Și la Windows 11 dăm vreo 7 din 10, fiindcă se mișcă cam un pic la sol. Da, și cam atât acest episod. Ne vedem, iar noi ne reauzim la acest episod. Vă mulțumesc!